Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Memeș, ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin cu previziunile pentru vibrația numărului 22, să vedem cum se prezintă o zi pe această vibrație cu actuala configurație astrologică. Luați de aici lucrurile cu care rezonați, ce credeți voi că vi se aplică, ce nu, lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor pentru că îmi sunteți alături, pentru mesaje, pentru că sunteți minunați. Iar dacă este prima dată când găsești acest clip și acest canal și rezonezi cu informațiile de aici, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Aprecierile voastre mă ajută pe mine în mod direct și îmi susțin munca aici pe YouTube, pentru că așa funcționează această platformă. Și vă sunt tare recunoscătoare pentru că acordați timp acestor mici detalii. Pentru numărul 22 avem Arcana Judecata și Arcana Înalta Preoteasă. Asta înseamnă puterea de a relua niște situații. În primul rând, capacitatea de a-ți activa intuiția. Vorbim despre o zi în care se aplică ideea de răscumpărare, ideea de a face ceva bine. Dacă avem vreun regret, dacă nu am avut curaj la momentul potrivit, dacă nu am început ceva anume, această zi ne susține vibrațional să începem acele demersuri la care ne gândim constant. Resursele noastre interioare în această zi ne permit sau ar trebui să ne permită să fim foarte empatici și foarte iertători pentru a putea să ne luăm niște angajamente de lungă durată, ferme, față de ceva anume, față de cineva anume sau față de noi înșine. De fapt, față și de noi înșine, pentru că dacă noi suntem bine și lumea noastră exterioară se prezintă mult mai frumos, mai liniștit și în echilibru. Totodată, vibrația numărului 22, prin perspectiva cheilor genelor, vorbește despre grație, bunăvoință sau dezonoare. Putem fi grațioși, putem să ne ridicăm vibrația pentru a face ceea ce ne dorim, pentru a rezolva ceea ce ne apasă, pentru a găsi soluții potrivite nouă. Bunăvoința și iertarea se combină din cheile genelor cu Arcana Judecata. Vorbim și despre situații care se pot schimba, despre transmutare, despre posibilitatea de a face ceva sau de a ne bloca singuri. Mai pot exista situații unde suntem blocați noi din exterior pentru că există o criză de comunicare, există disonanță în comunicare sau neînțelegere. Pot apărea și situații care au legătură cu partea financiară sau situații care ne pot declanșa orgoliul, pot crea mici tensiuni. Însă noi avem rolul acesta foarte înțelept de a le rezolva în primul rând pentru noi înșine, pentru că altminteri susținem o stare de tensiune în jurul nostru care nu face decât să ne dăuneze. În timp ce dialogul dintre Venus, care este la 12 grade Capricorn, și Saturn la 12 grade Pești, aduc în prim plan nouă astăzi în conștiința noastră ideea de maturitate și de simplitate. Nu te întinde pe de-o parte mai mult decât poți duce sau ai grijă dacă vrei să începi ceva să faci lucrurile foarte ordonat, foarte simplu și foarte eficient. De asemenea și Mercur cu Jupiter au o conversație interesantă, sunt în recepție mutuală, adică fiecare dintre ei în semnul opus celui pe care îl guvernează și Mercur este la 21 de grade. Ceva din starea de ieri poate lua amploare astăzi. Jupiter în Gemeni în retrogradare poate scoate la suprafață fel și fel de gânduri sau discuții care se tot repetă, gânduri care se tot repetă, care mai iau o pauză, revin, iau o pauză, revin. Iar Mercur acum cere încheiere, cu Arcana Lumea aici cere concluzii, cere inovație, pentru că îl avem și pe Saturn implicat în discuție, în sensul că dacă ceva nu face bine vieții tale, nu te simți bine, simți că nu ai energie, simți că cineva sub o formă sau alta abuzează de tine și de bunătatea ta, de bunăvoința ta, practic te ia de-a gata, ai ocazia să schimbi acele lucruri. Și avem două grupuri în discuție, două alegeri, două simboluri, asul de cupe și asul de spade. Și voi începe ca de fiecare dată cu numărul 1, asul de cupe. 22 este și un număr maestru. Asta înseamnă că poți face niște lucruri, poți începe ceva nou, poți face practic absolut tot ceea ce vrei tu în acord cu legile universale, atât că este nevoie și de susținere din partea ta, de un efort la bază. Consecvență și perseverență, seriozitate și maturitate. Muntele și numărul 21. Poți depăși niște obstacole, va fi nevoie de efort din partea ta, însă îți vei găsi liniștea. De îndată ce te apuci de ceea ce
ai de făcut sau de îndată ce te gândești puțin cum poți rezolva o situație care te stresează, vei vedea că nu întârzie să apară și rezultatele. Arcana lumea duce la încheiere, arcana lumea aduce și desăvârșire. Aduce și un fel de garanție că ești mai puternic și că odată ce depășești o situație, cel mai probabil nu se va repeta dacă tu ai fost foarte înțelept în abordare și în soluționare. Și mesaje, conversații, o situație care te tensionează, îți dă foarte mult de gândit, ori ești tu foarte stresat, gândurile tale sunt foarte încurcate, ești foarte indecis, ori ești foarte epuizat, ai foarte multe lucruri de făcut, situații de predat, proiecte de terminat la locul de muncă, ori este vorba despre faptul că este foarte greu să te aliniezi cu cineva drag ție sau cu cineva în idei. Pare că sub o formă sau alta există o desprindere, așa, când vine vorba despre mentalitate. Fiecare gândește pentru sine și, într-o oarecare măsură, gândurile voastre nu prea se întrepătrund. Steagul pe munte, cucerirea muntelui, oportunitatea să înlături din viața ta un obstacol sau să treci peste. Dacă nu ai început încă activitatea sau ceva la ce te gândești tu acum și ești în etapa de planificare, această zi îți aduce în prim plan, în conștiința ta, faptul că poți reuși. Trebuie doar să planifici foarte bine aceste lucruri. Poate ceilalți nu te prețuiesc așa cum te aștepți tu și cheia succesului vine pentru tine pentru a putea lua cele mai bune decizii din faptul că nu ai nevoie de validare din exterior. Poți face apel la intuiția ta. Poate fi vorba aici despre succes, despre o situație pe care o câștigi, despre drepturile tale, ceva ce are legătură cu drepturile tale și despre o consecință sau un desnodământ. Să vedem mai departe. 7 de băte. Pe de-o parte să lupți pentru ceea ce îți dorești, să nu te dai bătut, să nu lași să te împiedice frica, să nu lași să te împiedice trecutul, să nu lași să te împiedice tiparul familiei tale, să nu lași să te împiedice felul tău de a fi, pentru că felul nostru de a fi ne autosabotează. Poți trece peste o suferință, poți trece peste o stare de neputință, poți trece peste un refuz, poți trece peste o situație stresantă sau extrem de stresantă, prin a fi foarte calm sau prin a apela la ajutorul cuiva. Poate fi vorba aici despre cineva care te-a rănit foarte tare, și în acest moment să te gândești, să te răzgândești, să analizezi îndelung sau foarte profund ce vrei să faci în relația cu persoana care te-a rănit. Prin simplul fapt că vei da dovadă de bunăvoință și de grație, vei elimina această stare de tensiune din interiorul tău. Tu vei fi cel care triumfă indiferent de ce fac cei din jurul tău. Pe zona de relații pot fi mici discuții pe partea financiară sau pe partea care implică în mod direct rutina voastră, organizarea voastră, la nivel de relație, la nivel de activitate zilnică, la nivel de rutină, la nivel de responsabilitate în casa voastră. Pare a fi o zi în care vreți să duceți la bun sfârșit multe planuri, aveți multe idei și s-ar putea să nu aveți totuși timpul necesar să le faceți pe toate, să fiți buni și blânzi cu voi înși vă, este și mâine o altă zi. Poate fi vorba despre o situație pe care vreți să o încheiați, despre niște plăți pe care trebuie să le faceți, despre niște discuții care trebuie încheiate. Poate fi vorba despre faptul că unii dintre voi posibil să fiți implicați în situații care au legătură cu părinții voștri, să ajutați pe cineva la nevoie. Și atunci există succes. Dacă întindeți o mână de ajutor, astăzi există succes. Să știți că este o zi în care cam ce vreți voi vă iese, aveți foarte multă vitalitate și forță fizică să faceți aceste lucruri. Important este să dați dovadă de curaj și să nu vă lăsați declanșați de probleme personale, de convingeri personale, pentru că berbecul este destul de impulsiv și de vulcanic. Poate fi și o zi în care să simți așa că lucrurile în jurul tău nu se schimbă, se complică, doar că energia reginei de monede te ajută și te susține, ea fiind cea care are totul
în control sau sub control. Asta înseamnă activități zilnice, lucruri zilnice și dacă nu locuiești cu o anume persoană, s-ar putea să te simți stresat, s-ar putea să ai nevoie de ajutor, s-ar putea să ai nevoie de o vorbă bună, de sprijin și suport la nivel emoțional și să nu-l găsești și să te simți prins ca într-o capcană, ca într-o colivie. Cu arcana lume este ieșirea din colivie. Este o portiță, este o cale prin care poți soluționa ceva ce te apasă. Este o cale prin care te poți apăra. Este o cale prin care poți interveni acolo unde se cere ajutorul sau acolo unde ți se atrage atenția sau acolo unde este nevoie acum. 2 de cupe. Pe zona de cupluri poate fi o mică tensiune sau partenerii voștri de viață să aibă nevoie de ajutorul vostru și sigur că voi veți fi cei care îi veți scoate în lumină. Pare a fi o chestiune care vă apasă, care are legătură cu viața, în mod natural, așa, recurent. Ordinea zilnică, ordinea de zi, ceva ce este pe ordinea de zi. Ori este o zi foarte aglomerată, ori este ceva ce se interpune între voi și dorința voastră la nivel financiar. Pe de altă parte, forță necesară să ajutați pe cineva care s-ar putea să sufere, să aibă o afecțiune, iar voi să fiți asistenților sau însoțitorilor, să fie cineva care în continuu are nevoie de atenția voastră, puteți da în continuare dovadă de bunăvoință sau poate fi o zi în care să conștientizați faptul că voi, prin a oferi constant ajutor acestei persoane sau prin a vă implica constant într-o situație, fără ca situația respectivă să se schimbe sau fără ca persoana aceasta fie să vă aprecieze, fie să se schimbe, puteți ajunge la frustrări. Vă puteți simți cumva opriți din drum, încurcați de niște situații, constrânși de niște situații. Pentru alții dintre voi este o zi cu o mică criză de timp. Aveți foarte multe lucruri de făcut și nu știți cum să alocați timpul. Pajul de băte vine cu entuziasm, vine cu forță, vine cu posibilitatea de a începe ceea ce vă doriți, vine și cu posibilitatea de a comunica cu cineva. Poate cineva v-a blocat, poate nu puteți pătrunde în mintea unui om cu care vreți să comunicați. Poate spuneți voi ceva și omul respectiv înțelege cu totul și cu totul altceva. Și da, probabil că aduce frustrare și tensiune în gândurile voastre faptul că, deși vă cunoașteți de mult timp, aveți păreri atât de diferite. Ori sunteți înțelepți și îi lăsați în pace pentru că nu puteți vărsa informația pe care o dețineți voi în acea persoană, în conștiința sa, fie chiar este o zi în care să fie nevoie să vă apărați pentru că cineva încearcă să profite. Nu contează cum, este un om care are senzația că lui se cuvin lucrurile și atunci trebuie să opriți această formă de abuz cu ghilimelele de rigoare. Risipă de energie și de timp, energia alocată în lucruri care, în loc să vă ajute să creșteți, vă țin pe loc. Și uite că această oportunitate, această vibrație 22 vă aduce, practic, vouă modalitatea prin care să vă descurcați, să ieșiți dintr-o situație repetitivă. Împăcarea cu cineva drag, o persoană care știe că a greșit față de voi și vrea împăcare, vrea colaborare, poate nu-și va cere scuze direct, dar va veni lângă voi ca și când nimic nu s-a întâmplat. Înalta preoteasă și în acel moment voi veți ști clar că aveți dreptate. Aveți, pe de-o parte, capacitatea aceasta foarte intuitivă să prevestiți niște lucruri, să anticipați niște lucruri și tocmai pentru că știți de fiecare dată ce se întâmplă, vă oferă un avantaj. Avantajul de a opri o situație sau avantajul de a transforma o situație. Ceva din viața voastră cere transformare și cu siguranță fiecare dintre voi se regăsește în acest aspect. Asertivitate.
să lupți pentru convingerile tale, 7 de bâte. Dacă cineva te-a blocat sau simți că nu poți comunica cu cineva, tu spune ce ai de spus pentru că nu poți convinge acea persoană dacă nu are capacitatea să înțeleagă ceea ce spui tu acolo. Percepțiile oamenilor sunt diferite și sigur că au la bază experiența lor de viață de până acum, studiul, situațiile la care au fost expuși. La nivel profesional pare a fi vorba despre un mic conflict la locul de muncă sau despre faptul că toată lumea vă cere ajutorul sau este nevoie astăzi să faceți ceva în plus, este o zi mai încărcată, este o zi în care aveți foarte multe lucruri de făcut și trebuie să le separați cumva pe bucăți pentru a le putea îndeplini, pentru a vă putea face bine profesia. Mai vorbim și despre o nemulțumire care poate avea legătură cu locul vostru de muncă și nu știți cum să o transmiteți, nu știți cum să o spuneți. Ați mai spus, dar nu va asculta nimeni, se repetă o situație sau aveți senzația că ceea ce spuneți voi nu are un ecou. Un ecou are și vine momentul în care se rezolvă aceste lucruri pentru că nu pot rămâne așa. Și aici vorbim despre abundență. Abundența poate avea sensul de prosperitate, însă poate veni și ceva în plus, prea mult. Poate fi o situație în care cineva vine către voi și cere prea mult de la voi. Poate fi și o situație în care să vă enervați pentru că ceva este prea mult, ori trebuie să achitați o factură prea mare, ori trebuie să faceți niște lucruri în plus, ori cineva vine și vă surprinde și face mai mult decât trebuie pentru că știe că anterior a greșit. Simplitatea stă la baza acestei zile și un efort susținut de al vostru începe să schimbe o situație. Abundența aceasta înseamnă că reușiți ceva. Pe zona de parteneriate este ceva ce nu vă convine, este o situație care vă tensionează. O puteți rezolva prin a vă concentra pe acest moment prezent. Parcă unii dintre voi sunteți așa sub presiune, în tensiune constantă, într-o lipsă de timp constantă, o tristețe îndelungată. Corpul vostru vă ajută astăzi să înțelegeți că ceva nu este bine în viața voastră și unde aveți de lucrat în funcție de zona unde simțiți tensiunea, în funcție de organul care ar putea fi afectat, care este afectat. Ascultați-vă corpul. Uite, o călătorie inițiatică, o etapă nouă care îți poate aduce vindecare și primești semnale din toate direcțiile. Sunt semne în jurul tău că ceva trebuie să se schimbe. Să schimbi narațiunea. Poți cere ajutorul unui prieten. Dacă ești într-un moment de criză, cere ajutorul cuiva care este înțelept și imparțial. Pentru că poți vedea problema diferit ulterior. O zi bună pentru artă. O zi în care îți vin idei. O zi în care ieși dintr-un impas. O zi în care credința ta, o zi în care intuiția ta te pot ajuta. Nu te îndoi de tine însuți sau însăți. Par a fi aici niște surprize, niște calcule greșite, par a fi aici niște treburi neașteptate pe zona financiară, pentru care veți găsi soluții, pentru că avem roata norocului. Uite și soarele. Oportunitatea să reparați ceva. Ne putem gândi la reparații în casă, ne putem gândi la a repara ceva la locul de muncă, la a face ceva bine, ne putem gândi la a ne repara emoțional. Este și o persoană aici, fie vorbim despre faptul că atrageți astăzi oamenii potriviți care vă pot ajuta, fie este vorba despre cineva care pare că este foarte mental, este cumva separat așa de conștiința sa. Parcă aveți unii dintre voi de-a face cu un om insensibil, dar nu insensibil
în totalitate și care nu prea este empatic, nu prea vede lucrurile ca voi și acest lucru s-ar putea să vă mâhnească puțin, sau poate veni cineva care să vă ajute să vă ia greutatea de pe umeri și să vă sfătuiască, să vă ofere o alternativă la provocările voastre. Voi vedeți ceva anume, voi înțelegeți niște lucruri și cei din jurul vostru parcă sunt desprinși de realitate, trăiesc cu capul în nori. Este și mult magnetism aici, este vorba și despre un angajament ferm, despre repararea unei relații, despre discuția despre o relație și despre timpul alocat în acea relație, despre când, cum ne vedem, ce și cum și când faci, dar și despre starea de singurătate. Chiar dacă sunteți într-o relație, cumva parcă celălalt nu se implică și astăzi puteți aduce în discuții dacă se aplică această situație pentru voi, aceste aspecte, pentru că pot căpăta sens, le puteți soluționa, puteți înțelege ceva din această zi în mod cert. Ori o zi în care reușiți voi, avem și berbecul aici, să vă duceți planurile la bun sfârșit, ori să vă controlați emoțiile, ori să vă ocupați de voi înși vă astăzi, ori este o zi foarte pasională. Avem inițiala D și da vine cu o confirmare, da vine cu succes. Avem și ideea de niște nevoi primare. Pe planul financiar s-au bulversat puțin cheltuielile, aveți niște lucruri de cumpărat care nu suportă amânare și poate apărea așa o situație de criză mentală. Lucrurile se pot liniști, puteți găsi o cale, vă sfătuiește cineva, vă ajută cineva să reglați treburile acestea la nivel financiar. Poate fi vorba și despre creativitate, care pare că vă lipsește așa, sau o lipsă de motivație pe care o găsiți. Pentru voi, pentru grupul cu numărul 1, dacă vă ascultați intuiția astăzi, să știți că veți fi foarte creativi și veți găsi soluții geniale la ceea ce vă preocupă în acest moment. Vă mulțumesc tare mult! Să ne reauzim cu bine, merg către celălalt grup. Pentru cei care ați ales grupul cu numărul 2 sau asul de spade, să vedem ce ne spune energia pentru această vibrație 22. Avem buchetul succes, o concluzie, o situație care se rezolvă, ceva ce vă iese foarte bine astăzi, bucurie, o stare de liniște, o analiză și cartea, informații pe care le aflați astăzi, ceva ce vă ajută pe voi să câștigați ceva. Aveți fie experiență, fie știți cum să faceți niște lucruri, fie găsiți niște instrucțiuni clare, fie acum știți către ce să vă îndreptați. Pentru unii dintre voi simt aici un fel de teamă de necunoscut, sunteți într-o etapă nouă sau vreți să faceți ceva anume, indiferent dacă este nou sau vechi, și căutați informații sau vreți să aflați niște lucruri pentru că vă lipsesc niște detalii. Să știți că ceea ce doriți voi să aflați este chiar înaintea ochilor voștri. Și asta înseamnă că vă puteți folosi intuiția sau că puteți face niște conexiuni mentale astăzi uluitoare care vă oferă răspunsul și veți putea spune ceva de genul: cum de nu m-am gândit anterior? Rezolvați o problemă foarte complicată, aduceți ceva în lumină. Telefonul. O discuție, aveți senzația că cineva nu vă spune adevărul sau pot fi treburi cu familia, chestiuni care țin de familie și vreți voi să vă convingeți de niște lucruri anume. Vreți să luați o hotărâre, nu știți cum este mai bine să faci. Asta înseamnă că stă în mâinile voastre să discutați astăzi, să vorbiți astăzi sau să spuneți ce aveți pe suflet, pentru că vă aduce satisfacție personală, pentru că se întâmplă ceva bun pentru voi. Bunăvoință, disponibilitate, undeva anume, o zi cu liniște. Iar aici avem spada și balanța și avem și noi asul de spade. Adevărul, se clarifică o situație, pur și simplu obțineți niște informații, pot fi și chestiuni legale, pot fi și treburi care țin de birocrație, de documente, de studii, de cursuri.
ceva ce are implicații și conexiuni cu educația, poate discuții cu profesori, discuții cu studenți. Se corectează ceva anume, reușiți voi să vă descurcați în anumite privințe astăzi, pentru că știți cum, sau pur și simplu este o chestiune de dreptate, este ceva just, este ceva ce se întâmplă și vă aduce bucurie acest aspect. Poate fi că aflați părerea cuiva, aflați și părerea cuiva sau lucrurile nu stăteau cum ați crezut voi și vă dați seama că poate v-ați înșelat și atunci acel lucru, mai ales dacă este vorba despre relație, vă aduce multă împlinire, multă bucurie emoțional. 4 de monede, o situație care fie se deblochează, fie veți fi mulțumiți după un efort îndelung depus. 5 de monede a apărut și la celălalt grup. Acesta este aspectul tensionat dintre Soare și Uranus, care pot aduce mici tensiuni pe partea financiară astăzi. Regele de bâte, nu vă lăsați doborâți de o situație de moment. Și Regina de cupe, pentru că vă liniștiți, vă bucurați până la urmă de ceva. Poate fi vorba aici despre o situație care vă intimidează sau de o persoană intimidantă, de o persoană care simțiți că nu este neapărat corectă față de voi, sau poate fi vorba despre o situație care se remediază pentru că aveți parte de sprijinul cuiva foarte hotărât. Poate fi cineva care intervine pentru voi, care vă ajută pe voi și vă eliberați, vă liniștiți, vă simțiți bucuroși. Mai poate fi vorba despre faptul că nu puteți face niște lucruri, simțiți acea opreliște, o senzație de opresiune, o constrângere, vreți să faceți niște lucruri și vă doriți tare mult să rezolvați chestiuni importante pentru voi în acest moment. Energia vă spune că veți rezolva, energia vă spune că până la urmă descurcați acea situație, că până la urmă se întâmplă ceea ce este corect, până la urmă reușiți să obțineți ce vă doriți, să mergeți pe o procedură, să rezolvați legal ceva sau să comunicați cu cineva care chiar dacă poate fi încăpățânat sau arogant, până la urmă cedează. Asul de bâte, pajul de cupe, 2 de spade. Poate fi vorba despre o mică neînțelegere astăzi, care poate implica și copiii, sau o mică neînțelegere care vă slăbește pe voi așa puțin emoțional. Pot fi niște emoții pe care le aveți. Energia vă recomandă să aveți curaj, pentru că nu aveți de ce să vă temeți. Poate fi aici cineva care se protejează sau care v-a ascuns ceva de teamă. O persoană care nu v-a spus ceva de teamă. La locul de muncă, un coleg care știe că a greșit, nu v-a spus în totalitate adevărul și voi trebuie acum să reparați niște lucruri sau să reparați ceva. Poate fi și ceva de genul acesta. Mai sunt aici indicii despre cineva care se încăpățânează să nu facă. Ori este leneș și aveți de-a face cu o persoană de care trebuie să trageți, o persoană care trebuie împinsă de la spate să facă niște lucruri, ori este vorba despre o frică de-a voastră, despre niște emoții, despre o temere pe care o aveți voi înșivă și care uite că vi se trage din copilărie, de când poate cineva v-a criticat sau de când poate cineva nu v-a lăudat, nu v-a susținut. Și aceste lucruri să știți că ies la suprafață în fiecare zi, prin fiecare decizie pe care o luăm, prin fiecare act pe care îl jucăm în rolul vieții noastre, prin fiecare modalitate în care acționăm. Este intenția cuiva aici care vă place, să știți, și este teamă că poate fi refuzat, sau cineva vrea să vă facă o propunere și nu știe cum ați reacționa voi și se cam teme să încerce. Este și ideea de timiditate aici. Mi este frică, mi este teamă, sunt un pic timid. Vegetarian înseamnă organic, înseamnă empatic, foarte empatic,
Voi puteți avea o soluție pentru suflet astăzi și la prima mână, fără interferențe, o discuție care se rezolvă față în față sau mergeți voi undeva să depuneți niște dosare sau să stați de vorbă realmente față în față cu cineva pentru a ieși din acel telefon fără fir, din acel lanț interminabil de presupuneri. Iese în lumină, o conversație, o situație se clarifică și vindecare emoțională. Vindecarea emoțională vine de la arcanele Judecata și Înalta Preoteasă, Marea Preoteasă, care într-o voce ne transmit faptul că avem capacitatea să iertăm sau să fim un pic înțelegători sau să nu ne enervăm. Foarte important. Să nu credem ce este mai rău sau să nu judecăm repede, să nu fim impulsivi. Pentru voi această zi, din dorința de a vă ieși ceva bine, posibil să aveți această tendință de a face repede ceva, de a nu fi atenți la niște detalii mărunte, pe care sigur că ulterior le puteți corecta sau ulterior puteți regreta niște lucruri, dar există și transmutarea, transformarea, capacitatea voastră realmente interioară să transformați o situație și să faceți ceva bine. Este și împăcare, este și regenerare la bază astăzi, acolo unde credeam că nu reușesc, uite că apare o schimbare și pot obține ceea ce îmi doresc. Foarte puternic la voi aici este semnul racului aspectat, este și semnul scorpionului și balanța. O situație care a fost confuză se poate clarifica în acest moment prezent. Poate fi vorba despre copiii voștri sau despre voi ca și părinți. Ori copiii să aibă niște situații pe care le traversează și pot avea și implicații legale sau pot fi chestiuni serioase despre viață, să vă ceară ajutorul, chestiuni care pot implica și partea financiară, ori poate fi vorba despre voi ca și copii, pentru că nu ați avut parte de sprijin la momentul potrivit în viața voastră, acum nu știți cum să acționați și se văd efectele unei lipse de validări, unei lipse de încurajare la momentul potrivit în copilăria voastră. Și este o ocazie formidabilă să vă vindecați, chakra inimii, să fiți iertători, empatici sau să dați un sfat bun. Cineva vă poate cere un sfat bun astăzi. Să vedem ce ne spun și talismanele. De fapt, cineva poate cere un sfat, iar voi să dați un sfat bun. Pentru că vă consideră înțelepți. Ați fost distrași o perioadă de o situație care a persistat foarte mult timp, o perioadă îndelungată, o situație care a fost destul de stresantă, destul de prezentă în viața voastră, v-ați gândit în continuu la ceva anume și acum puteți elimina acea perioadă de stres. Există niște soluții, apare un eveniment care creează un cadru propice pentru ca voi sau cineva drag vouă să soluționeze ceva foarte complex, foarte complicat. Emoții pozitive pot fi pentru unii dintre voi, o audiție, o audiență, o conversație, o discuție care merge mai ușor decât aveați voi așteptările acolo trasate. Aflați o informație sau aveți puțin noroc să deslușiți ceva, să obțineți ceva. Foarte ușor se rezolvă pentru unii dintre voi acest aspect astăzi. Vindecarea la voi vine prin înțelepciune, prin transformare. Și arcana Judecata și arcana Marea Preoteasă sunt arcane foarte spirituale care ne ajută să reluăm niște informații, niște acțiuni, niște hotărâri pe care nu le-am luat la vremea potrivită sau pe care le-am luat la vremea potrivită, tocmai pentru că acum avem mai multă experiență. Putem vedea mai amplu, corect, cum să acționăm. Poate fi vorba despre cineva care vă cere ajutor pentru că are ceva provocări pe partea de sănătate. Aici avem un fluturaș, era și data trecută, uite că l-am scos, o situație care se transformă și veți putea eliminați ceva toxic astăzi. Dar este și nevoie de intenția voastră. Veți ști către ce vă îndreptați. Se ia o hotărâre.
Se face lumină. Și uite, puteți înainta cu foarte multă forță, cu foarte multă putere. Bucurie. O bucurie și o călătorie, o vizită de la cineva drag sau un drum pe care îl faci, care ți este foarte benefic. Vindecarea, pe partea medicală, există progres. Vă documentați, aflați niște informații, vă ajută cineva să obțineți niște informații pentru vindecarea voastră, din cap până în picioare. Asta înseamnă holistic. Vă apropiați de ceva sau trebuie să ajungeți undeva. Atenție să nu întârziați. Pentru alții dintre voi mesajul este timpul perfect. Acum începe ceva. Inițialele sunt L, I, E și W. O minciună. Descoperiți un adevăr sau se corectează o situație, se clarifică ceva ce a fost în dezavantajul vostru. Într-o colaborare, într-o echipă, într-un parteneriat. Atenție dacă nu vă simțiți bine când mâncați, dacă aveți stomacul încărcat, da? Flora, să știți, intestinală. Există aici ceva intoleranță. Aici avem litiu, ceva ce ați uitat. Oricineva vă datorează niște bani și pur și simplu se preface că a uitat, ori a uitat cineva să vă înapoieze niște bani și voi credeți că v-a mințit. Există neînțelegeri cu aceste tranzite actuale și atunci noi suntem cei înțelepți care putem desluși situațiile într-un mod corect. Voință, foarte multă voință și determinare. Curaj. Este o zi care poate determina un viitor mai bun. Este și o discuție serioasă despre cuplu, despre cum facem să reușim ceva, cum facem să ne împăcăm, cum facem să continuăm. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o zi superbă, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!